Salut, eu sunt Mihai și astăzi aș dori să vă prezint bancnotele mele din Islanda. Islanda este o țară insulară, nordică, aflată între Atlanticul de Nord și Oceanul Arctic. Are o populație de 364.260 de locuitori și o suprafață de 103.000 de km pătrați, fiind țara cu cea mai rarefiată populație din Europa. Capitala țării este Reykjavik. Moneda țării este coroana islandeză, care este unitatea monetară oficială a Islandei. Moneda este emisă de Banca Centrală a Islandei sub formă de monede de 1, 5, 10, 50 și 100 de coroane. Bancnote de 500, 1000, 2000, 5000 și 10.000 de coroane. Islanda e una dintre țările în care cetățenii achită cel mai adesea cu cardul. Aproximativ 70% din tranzacții se fac cu cardul. Un dolar este echivalent cu 123,82 de coroane. Islanda nu face parte din Uniunea Europeană, dar începând din 1994 a devenit parte a zonei economice europene. De asemenea, Islanda face parte din NATO. Pentru început aș dori să vă prezint o bancnotă de 100 de coroane din 1961, care nu mai este în circulație, în care ne este prezentat domnul Tryggvi Gunnarsson, care s-a născut pe 18 octombrie 1835. A fost membru al Parlamentului islandez. A fost fondatorul societății Grana și a fost directorul general al acesteia din 1871 până în 1893. El a decedat pe 21 octombrie 1917. Pe spatele acestei bancnote apare muntele Hekla. O altă bancnotă de 100 de coroane din 1961. Pe această bancnotă apare Árni Magnússon, care s-a născut în 1663. A fost un proeminent savant islandez și colecționar de manuscrise, considerat un erou național în Islanda. Este cel mai bine cunoscut pentru alcătuirea vastei colecții de manuscrise Arna Magnaeum, care conține o vastă arhivă de manuscrise medievale islandeze. A decedat în 1730. O bancnotă de 500 de coroane din 1986 și din 2001. Pe această bancnotă apare Ion Sigurdsson, care s-a născut pe 17 iunie 1811. A fost un savant și om de stat islandez, care a adunat numeroase sage și documente nordice vechi. De asemenea, a fost liderul luptei din secolul al XIX-lea pentru autoguvernarea Islandei sub Danemarca. Acesta a decedat în 1879. Bancnota de 1000 de coroane din 1986 și 2001. Pe această bancnotă apare Bryn Sveinsson, care s-a născut pe 14 septembrie 1605. A slujit ca episcop luteran al scaunului de la Skarholt, din Islanda. Influența sa principală a fost asupra cunoștințelor moderne despre literatura nordică veche. Acesta a decedat pe 5 august 1675. Bancnota de 2000 de coroane din 1986. Această bancnotă a fost emisă începând cu 1986. În prezent, aceste bancnote încă sunt în circulație, dar nu se mai emit și se găsesc foarte rar. Prețul unei asemenea bancnote poate trece de $150. Pe această bancnotă apare Johanne Sveinsson Carval, care s-a născut pe 15 octombrie 1885. A fost un pictor islandez. Este considerat unul dintre cei mai importanți artiști ai Islandei. Pe această bancnotă găsim două dintre picturile sale, și anume Femeia cu floare și Reda și Rebada. Artistul a decedat pe 13 aprilie 1972. Bancnota de 5000 de coroane din 2001. Pe această bancnotă este prezentată doamna Ragnar Jon Stordel, care s-a născut în 1646 și a fost fiica celebrului preot romano-catolic Ion Arason. Aceasta a fost căsătorită de 2 ori, de fiecare dată cu un episcop luteran de Horar. Pe această bancnotă mai apare soțul ei Gisri și primele 2 soții ale acestuia. Ea a făcut parte dintr-o familie influentă. Aceasta a murit în 1715. Bancnota de 10.000 de coroane din 2001, una dintre cele mai frumoase bancnote din colecția mea. Această bancnotă îl prezintă pe Jonas Hallgrímsson, care s-a născut în 1807. A fost un scriitor și naturalist islandez. A scris o lirică romantică inspirată din frumusețele peisajului natal. Acesta a decedat în 1845. Pe spatele acestei bancnote apare o poezie și sunt prezentate 2 păsări, anume proierul auriu eurasiatic. Monedele care sunt în circulație în Islanda, de o coroană, 5 coroane, 10 coroane, 50 de coroane și 100 de coroane.
Dacă v-a plăcut acest episod, v-aș ruga să dați like și să vă abonați, iar noi ne vedem într-un alt videoclip. Pe curând!